ferească deloc. Dăm ce mai tare că nu mai suportam cash și vreau să mă îmbat. Știi că seara asta vrem să mă Alo, bună ziua, doamna directoare, vă rog frumos să deconfiscați boxele astea, că se aude aici în clasă, nu pot să-mi țin ora Maria gura! Da, bine, mulțumesc frumos, doar ar dracu de box, eu îmi țin aici ora și pun ăștia muzică, dar sunt cretin la cap. Maria, vrei să o iei în gură? Fresh, nu-i bine deloc, dăm ce mai tare. Nu, gata, ok, bine. Rog frumos să vă concentrați și voi două, dar zici că sunteți la grădiniță, n-ați mai auzit muzică în viața voastră, ce naiba. Ferească Sfântul! Mă dor, dacă mor. Cătălina, maneaua asta mi-aduce aminte de iubitul tău, s-a despărțit de mine. În față. Bă, Maria, tu ești cretină la cap, vrei să-mi bag ceva în gură? Doamne, iartă-mă, acum nici ora nu pot să mă mai țin liniștită. Ferească Sfântul! Iar se aude muzică.